Ministerul Mediului a elaborat un proiect de ordonanță prin care propune restituirea integrală a tuturor taxelor de poluare auto. Pentru a intra în posesia sumelor cuvenite, contribuabilii care au plătit deja și timbrul de mediu nu trebuie să se mai adreseze instanței, ci direct organului fiscal competent. Curtea de Justiție a Uniunii Europene face ordine în cazul taxelor de poluare, considerându-le abuzive și contrare reglementărilor europene și care produc neajunsuri contribuabililor. Din acest motiv, Ministerul Mediului va legifera returnarea banilor, dar numai în situația în care persoanele în cauză nu li s-a returnat deja diferența dintre taxa de poluare și timbrul de mediu. Cetățenii, contribuabili care au plătit taxa de poluare sau taxa pentru emisii poluante, începând cu iunie 2008, pot să ceară restituirea acestei taxe de la bugetul de stat, în speță de la administrațiile finanțelor publice județene, după ce va apărea acest act normativ, repet, care va fi supus dezbaterii publice. Restituirea se va face în termen de 5 ani, un procent de 20% pentru fiecare an. Populația va fi scutită și de plata taxei de timbre aferentă oricăror eliberări de acte. Ordonanța Guvernului numărul 17 stabilește că contribuabilii care solicită certificat de atestare fiscală sau eliberarea unei adeverințe privind veniturile, indiferent că sunt persoane fizice sau juridice, nu vor mai plăti taxa de timbru. Deci se vor elibera aceste documente gratuit, să spun, fără costuri. Altfel spus, orice act care va fi eliberat de finanțe este gratuit începând din 15 iulie.